Gaga, ooh la la, what's your bad romance? Mersi, Lady Gaga, ai atras atenția asupra undelor DGFM, pentru că vreau să informez toți ascultătorii la această oră, mai ales cei aflați în trafic, că Centrul Infotrafic din Inspectoratul General al Poliției Române ne informează că pe autostrada A2 circulația este foarte intensă pe sensul de mers Constanța-București. Pentru a nu se crea aglomerație la stația de taxare de la Fetești, le reamintim conducătorilor auto că prin acest punct se poate trece și liber în ambele sensuri, cu obligativitatea ca taxa de pod să fie plătită înainte sau ulterior trecerii până la ora 24 a doua zi cu orice sau la orice stație autorizată de distribuirea carburanților sau prin SMS de pe telefonul mobil.